Salutare și bine m-am regăsit la un nou episod, mai exact este de One Block și alături de neînfricata și uneori foarte drăguța ale Alexia. Deci, Ai zis ceva? bă, am zis foarte drăguța ale Alexia. Și acum te spawnează din nou aici. E corect. Ați auzit de fermă de XP? Bă, dar hai să ne concentrăm pe strâns blocuri. Vezi că am mai aruncat cu lucruri în mână. Da, am și eu unul. Să nu mă mai arunci, că ți-l dau eu pe meu. Din greșeală. Dar și eu aveam pickaxe-ul. Alex e o trișoare. Alex e o trișoare. Alex e o trișoare. Dar dă și mie. Da, dă-te că după aia zici că te arunc. Hai să spargem în continuu Uită. până ne dai teme de diamond. Ce? Parcul roz. Tu fă-ți de drum spre ăsta roz, că e cel mai fain. El vezi că îți dau un hit dacă nu te duci. Ale, dar îmi trebuie și mie materiale, băi. Alea, nu există o lume de diamante. Habar n-am. Mai știi castelul al meu nenorocit. Când m-am dus la el că vreau și eu un castelul. Alea, dă-te, băi. Dă-mi pickaxe-ul de stone acum. Dă-mi-l. Give. Ok, până la urmă tot cu mâna goală e mai eficient. Bă, dar Ale, noi n-am făcut chestia asta. Uite ce n-am făcut noi. Tu vezi ce n-am făcut noi? Uite. Ce? Uite-te la mine ce n-am făcut noi. Uite, vezi? Uite, asta n-am făcut noi. Păi asta trebuie să faci? Păi nu trebuie să faci asta, dar nimeni nu s-ar supăra. Ce zici? Șmecher. Am marcat-o pe doamna. Abar n-am. Hai, lasă-mă pe mine, că știi că eu sunt la vedor cel mai bun la drumuri. Hai că cel mai bun. Te-ai spărat dacă ți-aș da un hit. Deci dacă îmi dai ale un hit, ești nesie. Dar nu, da, te rog eu hituri. Stai, stop. Hai să facem un concurs de cine pune cel mai rapid blocurile. Dar tu ce faci? What? Nu am niciun bloc. Tu mai ai blocuri? Nu. Bă, Ale, dar de ce arunci oasele? Că ne ajută, că facem bone meal și din bone meal face bon. Facem blocul de bon. Dă și mie niște iteme. Dar mie nu-mi place că doar tu le iei. Păi dar luăm pe râd. Dar vreau și eu, bă. Bă, Ai răbdare. dă-te că-ți dau un hit. Am zis că venim pe rând aici. Băi, dar de ce nu mă ție-ți vin? Dă-mi lemnale. Pentru că eu le sparg. Ce? Hai, bă, frate, dar cu el nu mai fac nimica. Dă-mi... Băi, deci dă-mi altfel îți dau un hit. Da, strânge, acum ce vii după mine? Că tu mi le-ai luat pe toate că am spart și eu. Dă-mi. Mai multe, să pot face un drum adevărat. Păi, bă, dar fă-ți rost. stile? Fă-ți rost. Ce să... Da, uită, bine. De drum adevărat. Bă, dar mă mai și enervez cu blocurile alea. Ok, deci, hai, m-aș bucura să se facă apă, dar nu se face. Nu știu cum o să reușesc. Hai că fac magic-ul Luna. Și e ceva? Am un eye offender. Și acum mă duc la chestul de jos. E slab.
Asta știi tu, știți voi, dacă nu o pierdut ceva. What? O cască de diamant! Este! Bine! Stosul are pe el Dacă de niște... repede, deja mai puțin și am ajuns la castel. Da, aveți să-mi dai și mie niște iron. A, uite-te, enervant tu. Ce, nu mai ai blocuri? Eu vreau elitra. Să știi că am un eye offender. Ok, și cu lemnul care l-aș fi avut, dar din cauza lui Rex mi l-a furat pe tot. Mi-aș fi putut face niște blocuri de bone meal ca să ajung mai rapid aici sus. Dar în fine. Știți voi cum e așa băgăcioasă. Ali Alexei. Nu, stați. Bă, cum se vede skin-ul. Deci, repede. Mac. Sac. Troc. Oc. Și acum să ne facem câteva blocuri de bone meal. Și nu uita că și aici sunt mobi. Auci. Da, nu cred că vine niciun mob. Deja s-a spawnat un creeper și un skeleton. Măcar o să mobi neagresivi. Da, care și-au pus acum ochii pe mine. E foarte bine, ți-aș da și un hit. Hai că eu mi-arunc toate lucrurile din inventar și încerc să-i bat. Frate, am aruncat pe amândoi în gol. Hai, dar vezi să nu mă arunci așa în gol că te plictisești, că eu am armură. Băi, dar măcar niște diamante îmi trebuie mie, știți? Bă, și eu îți dau un hit, nu mă interesează. Bă, dar tu furi toate Uite și tu itemele. ce mi-a picat-o. Bă, dar dă-mi și mie că tu îmi furi toate itemele, fraților. Bă, tu îmi dai cei mai neînsemnat. Păi Și-ți ți-ți vin plac și astea? ție. Uite, îți place bang. Bă, na, băi. Deci eu te Da. pe platformă. Miniază-ți. Că Bă, doar dar de asta mine e blocul ăsta. Bine, doar că tu... Dar de ce cu mine minează fără? Da, bine. Cui ai offender? El meu. Doar ce nu-mi place la Da, tu ai problemă? Vrei să-ți... Dacă îmi dai un hit și eu îți dau după. Dar ce vii? Lasă-mă că eu vreau să merg și eu la piramida aia, știi? N-ai ce să vii aici. Cum, bă, ce mă faci mai neînsemnat decât tine? Păi de acum, doamne, să vii la piramidă și să urci sus. Păi, eu urc pica. Că de ce aș lua de la... Acolo e același castel, sunt emeralde și mobi urâți. Unde? E La... zăpadă, La castel? La... Ce? la lume roz. Păi e Strider, pentru că e na. Hai acum cât am scăpat de Alexia. Să ne minăm doar noi blocurile și efectiv nu mai dau drumul de la acest deget de pe Max. O, am primit un shovel și o de-asta de diamant. Uite, am primit un minereu. Da, o grămadă de scheletoni.
De Strider, bă. Deci un pickaxe de iron m-aș bucura eu să primesc. Da, și când am ajuns aici, a început să ningă. Bă, eu am doar o lopată de diamant, mai mult n-am. Și nu cred că nici eu o să am. Aoleu. Hai să-ți fac o casă, drăguță. Deci vreau să vă arăt o casă, cea mai frumoasă casă care o să o fac o să fie cea de aici. Am ajuns. Le mi rost? Bă, dar să-mi dai mie iron. Că vreau și eu un pic de iron. Să nu fiți gârcă. Să nu fiți gârcălită. Dar tu o să iei blocurile alea de diamant de acolo. Cred. Și vezi că eu îmi pun de la tron. Vezi că eu îmi pun, oricum nu merită Alex niciun tron, dar în fine. Eu o să-mi pun chestiile cel mai importante, o să mi le pun în chest. Și n-am. Măr de aur, și ăsta e important. Eu mă las omorâtă că am prea multe lucruri. Da, pantalonii tăi, ce erau cu Nu ei? contează, sunt prea slabi. Da, du-te. Iar te pus aici să-mi furi blocuri, să înțeleg. Oh, astea sunt ale tale. Da, mă, sale mele. Să nu mi le iei. Mm. Oh, Ce? Ce ai primit? Oh, mi-l dai mie? Bine, te rog, te dai un pic am. Hai, mă. o să las aici. Dar de ce că l-ai chestul meu? Păi da, dar las aici, că nu vreau să... Că am chest și nu vreau să-l pierd. Da, mă lași pe mine să-l folosesc dacă e ceva. Hai, bă, te rog. Promit că am grijă de el. Bă, o să mă duc în piramidă și în piramidă sunt foarte multe diamante, chestii. Și să le am cu ce să le minez, că n-am cu ce. Adică, bă, da, o să am cu ce, dar... mai e bine să fie un zestrat cu diamante. Mie mi-a picat și enchanting golden apple pe ăsta. Ce? Mie mi-a picat enchanting golden apple mai de mult. A, da, nouă. Dar cred că l-am pierdut. Sau am picat cu el. Că n-am vrut să-l consum. Mai știți, am blocul ăla cu covorul ăla. Da. Bloc de iron! Dar nu știu unde să mă duc. N-ai cum i-o da bloc de iron. Pe mă fac full iron. Unde ar mai trebui să merg? Mi-a dat bloc de iron pentru pickaxe. Bă, dar noi nu prea avem pat. Știi ce zic? Hai că încă o lopată de diamant. Uite o găleată de apă. Încă puțin lemn. Lemn! Da. Vezi că când ajungi acolo la lumea ta, acolo te muți. Nu mai vii la mine. E picat ceva negru, parcă. A, nu, ăla e bedrock. Dar știi că-i mit dacă ții mult apăsat, adică dacă minezi în continuu, îți pică de diamant chestie. Ce doamne e asta? Știi tu mitul ăla ce-l credeai tu că dacă ți-ai apăsat îți pică Că chiar multe. mi s-a întâmplat asta. Păi da, dar nu e adevărat. E pică la medială. Hai că am și un TNT. Am un bloc. Am niște iron. Am 20 de lemn, 29 de grass. Astea mi sunt foarte importante mie. Hai să... Deci dacă facem roșii de o carte, o să fie șmecher că am un portativ de carte. Avem și un portativ. Perfect. Bă, tu deja ai ajuns la lume? Hai că eu trebuie să-i dau turbeu până la... Hai să vedem. 96 de acacia.
putem să facem. Deci avem un șac de lemn. Cu ce ai căzut? M-am aruncat. Chiar așa nu? Seriosity? Deci acum dacă cad... Bă, ce era să cad? Bă, dar mă amețește ploaia asta. Nu, deci din cauza ploii eu nu pot să construiesc. Că efectiv mă prea amețește. Bă, Eu am primit ceas. clock? Păi la ce te ajută? Să vezi cât e ceasul. Bă, dar să că Ale, tu ai apă la insula ta? Un pic. Oh, it's good. Eu primit ce spray de diamond. O, știi că dacă mi-l dai mie pot să mă fac full diamond. Dar nu vreau. De ce n-ai vrea? Pentru că mi-l păstrez. Suntem prieteni. Dar de ce ți-l pui în chestul meu? Că tot ce e în chestul meu e Păi, al meu. pentru că eu n-am al meu. Că... Păi dar craftează Trebuie să mi-l duc la casa care o să o am. Băi, deci de la un bloc ăsta mă doare capul. Hai de capul meu. Hai că mai și schimb blocurile. Dar nu o să pună honeycomb sau cum era honey... Bă, s-au spawnat endermenii. O, câte blocuri. Mersi. Măcar nu mi-a căzut pickaxe-ul, măcar apreciez. Că acel Enderman... Băi, dar știi că Endermanii își iau damage de la ploaie. Se teleportează milioane de locuri, neștiind unde să ajungă. Hai să facem lor niște troli alo. Hai că am făcut doar un pic. Skeletonis. Ia uitați-vă. Scheme de IQ. Acum mi-o picat decât bloc. Bloc de iron, de gold. Dar dai un bloc de iron, te rog. Că tu ai acolo 3 blocuri de... Mi-a dat ochi de portal. Wow. O căzut domnul? Da, că...